Bună din nou! Spune-mi, te rog, câteva detalii despre tine. Cum te cheamă, câți ani ai, unde locuiești și ce profesie ai? Da. Te salut și eu pe tine. Mă numesc Zoltan Ola. Sunt din județul Bihor, Salonta. Pe 7 martie împlinesc 55 de ani. Și lucrez cu oameni, deci profesia mea este proiectant încălțăminte și am o firmă de 26 de ani în care servesc clienții. Deci o mică, cum să numesc, atelier sau de proiectare unde să fac o grămadă de lucruri. Asta referitor la cu ceea ce mă ocup. Dar lucrez cu oameni, nu numai îi servesc în domeniul în care funcționez, ci îmi place să și vorbesc. Uneori nici nu observă clientul că pentru ce a venit. Își duce marfa pe care și l-a comandat și între timp discutăm o grămadă de lucruri care ne preocupă. Și important că simt că oamenii când pleacă de la mine, nu numai un produs primesc și o bucățică din inima mea. Și asta mă bucură. Super. Altceva? Să vedem ce anume mai dorești să afli despre mine sau despre ceea ce mă preocupă. Da, vreau să te întreb ce te-a motivat să particip și să alegi acest curs? Deci, fiindcă am observat că mă preocupă oamenii, viața lor și blocajele lor și nu găsesc soluții pentru a ieși din diferite situații de viață și fiind eu o ființă care am parcurs și am experimentat pe corpul meu foarte multe lucruri, inclusiv două boli, pe care le-am gestionat singur, adică a doua. Prima m-a pus ca să mă preocupe viața și sănătatea, prima îmbolnăvire și a doua deja cu cunoștințe l-am gestionat eu singur acasă. Și experiența asta, dintr-un om bolnav să devii un om sănătos, dintr-un om care nu are pofte de viață să devii un om care iubește viața, și am zis, asta este un cadou pe care l-am experimentat și dacă găsesc vreo modalitate ca să pot împărtăși cu oamenii că este o cale de ieșire din orice situație, numai trebuie să accesez forțele proprii. Și am căutat ce m-ar putea ajuta. Și cea mai simplă variantă a fost să fac un curs de coaching. Și, bineînțeles, când cauți, vine și cineva care îți arată ce ai putea să faci. Și mi s-a arătat Loredana Latiș, cursul Academia ei. Și eram foarte încântat când am aflat de ea. 2, 3 zile am luat decizia, învierea banii și asta am fost în octombrie și acum sunt la capăt de curs, unde simt că abia a început ceva și va continua și o să învăț mult mai mult, mai ales la aprofundări sau când devin client, să văd ce o să învăț și acolo, pentru că acolo va fi cea mai mare schimbare și înțelegere când o să fac practica. Și de-abia aștept. O să învăț foarte mult acolo. Deci cam asta m-a motivat. Viața mea, lumina care am obținut eu în viața mea, să pot preda. Adică, altfel spus, mi-am găsit iubirea în mine, un copac care iubește și vreau să fac pădure de iubire. Super. Și ce ai obținut concret din acest curs? Ce am obținut? Încredere. Încredere că sunt pe drumul potrivit. Informațiile și cunoștințele pe care mi s-au predat, că nu zic că le-am acumulat, mi s-au predat, avem foarte multe
teme de casă pe care trebuie să le facem. Și conectarea asta de academie, care înseamnă că din 3 în 3-4 luni pot să mă conectez din nou la aprofundare. Și este minunat. Cred că mi-am găsit calea. Adică nu cred că mi-am găsit calea. Dacă mă conectez de energia care mă susține, simt că sunt pe calea bună. Super. Mulțumesc! Unde, când și cu cine vei folosi ceea ce ai învățat în acest curs? Unde? În primul rând, cu clienții mei, în familie și în fiecare zi. Pentru că nu pot să nu folosesc tot ce am înțeles până în momentul de față și, bineînțeles, o să înțeleg lucrurile mai în profunzime și le aplic în fiecare zi. Nu că vreau, pentru că nu pot altfel deja. Nu pot să mă refac varianta veche a mea, numai varianta nouă. Și o să practic în fiecare zi, la clienții mei, în familie și pentru toți oamenii cu care intru în contact. Deci, am făcut drumul ăsta la anii mei pentru că știu că mă pot folosi încă foarte mult timp. Și dacă ești limpede în creier și în suflet, viața va fi lungă. Dacă nu ești în regulă cu tine, nu ești conectat cu tine și rămâi în triunghiul suferinței, adică te blochezi acolo ca și cum am fost și eu blocat la un moment dat, atunci viața nu va fi de calitate. Și eu, ce mai rămâne din viață, vreau să trăiesc o viață de calitate. Și în iubire și acceptare și în pace și cu multă recunoștință. Nu. Super. Mulțumesc! Și ce te-a determinat să o alegi pe Loredana Lati și Academia de Coaching? Nu prea știam de ea prea multe, prin recomandare, pentru că căutam să fac ceva, să am o diplomă ca să pot să practic. Pentru că scopul meu în timp este ca să practic această meserie, ce rost avea ca să mă înscriu numai așa. Bineînțeles și pentru mine, dar ca să pot funcționa în domeniu. Deci, am fost recomandată Loredana de un prieten și așa ulterior ce pot să realizez că a fost alegerea cea mai perfectă. Pentru că nu numai că am primit lecțiile și cunoștințele, ci am intrat în o echipă, în o academie unde am găsit energia aia de care am eu nevoie. Și energia asta ne susține unul pe celălalt. Este fantastic. Și a fost alegerea perfectă. Super. Chiar asta vreau să te întreb. A meritat investiția în energie, timp și bani? Absolut, absolut, absolut. Deci, nu știu cine în ce direcție umblă în viață și ce dorește să învețe, ce diplome și ce anume dorește să adune, dar fără un curs din asta de coaching, ești închis într-o cutie. Deci, s-a deschis cutia Pandorei cu cursul ăsta și nu se mai poate închide. Și ce mesaj ai pentru cei care urmăresc acest video? Mesajul meu ar fi: aveți curaj, oameni buni, aveți curaj, aveți curaj să ieșiți din zona de confort, aveți curaj să deschideți porțile spre voi, spre interior, să vă cunoașteți, pentru că n-am venit pe lumea asta ca să trăim viața numai adică sub apă. Și uneori scoatem capul și prindem niște oxigen, iar ne băgăm. Deci suntem în reacție, animalicul din noi. Trebuie să ieșim din zona asta. Trebuie să fim conștienți de viața noastră. Trebuie să fim conștienți de ce suntem așa cum suntem, ce căutăm pe acest pământ
ce sunt valorile care, într-adevăr, contează în viață, pentru că suntem majoritatea, cum am fost și eu, suntem în capcana materiei. Deci credem că dacă achiziționăm ceva, vom fi fericiți. Nu. 2 zile trece. Fericirea vine din interior. Și cu cât dai, cu cât ai mai multă, cu atât poți să împărtășești mai mult. Poți să dai din tine. Și cu cât dai mai mult, ai mai mult în tine. Îți rămâne, parcă se produce. Pentru că este energia mea și energia universală. Parcă ne susține ceva și cineva. Și eu cred în asta. Deci, eu încurajez pe toată lumea, pentru că cuvântul încurajare contează foarte mult. Eu încurajez pe toată lumea. Orice găsește, numai să caute ceva, să se autocunoască și să înceapă să lucreze cu el. Să afle realitatea despre ființa lui și, într-adevăr, ce este important în viață. Pentru că viața trece repede și ca să aibă conținut, trebuie să știm cine suntem. Da, minunat. Și ce mesaj ai pentru Loredana Latiș, dacă ai vreun mesaj? pentru Loredana. Este o ființă extraordinară. Și acum înțeleg de unde are atâta energie. Pentru că este conectată tot timpul de oameni și de energia asta universală și o susține. Și pentru că simt că face o minune în lumea asta. Și dacă ar fi milioane de oameni din aceștia, cum este și ea. Pentru că, deci, lumina pe care o transmite este extraordinară și foarte iubitoare, are foarte multe cunoștințe și le aplică în viață. Este o ființă super, perfectă și mare recunoștință pentru ea și o iubesc. Super. Și ai un mesaj pentru colegii din Academie? Wow, colegii! Colegii! Deci, noi nu ne-am întâlnit aici așa, pe nimereală. Toți care avem energia asta și înțelepciunea asta și dorința asta de a ne autocunoaște, toți ajungem aici. Și energia asta ne susține. Deci toți sunt niște ființe foarte curajoase. Probabil avem fiecare motivul pentru care ne-am pus pe calea asta. Deci, trebuie să fie ceva suferință la fiecare în bagaj, pe care probabil și-o rezolvat-o sau parțial sau va rezolva în timp. Dar chestia asta ne unește, pentru că ne-am dat seama că esența vieții este totul altceva decât credem noi că este. Și când începi să lucrezi cu tine, îți așezi din nou prioritățile și nu mai contează tot ce aduni și tot ce acumulezi în viață, pentru că pe toate le lași aici. Contează experiența, emoțiile, trăirile, tot ce rămâne în inimă, iubirea. Și asta ne unește pe toți și asta este o energie și toți care avem energia asta sau dorim să descoperim energia asta, la un moment dat ne vom conecta. Eu cred în asta. Asta ar fi mesajul meu. Super, chiar așa este. Ah, îți mulțumesc foarte mult pentru acest dialog minunat și îți doresc mult succes. La fel și ție. Și eu mulțumesc foarte mult. Mai bine. Numai bine și ție.